știi? Și Macara time. Acoaie, dar chiar ca au Acolo. boxe medii și mari și deci, pula mea. Deci, Acum înțeleg. hai că e bine. Mergem? Bă, dar mai rischi de atâta nu putea să devină, sincer. Hopa, mamă, stai, vine unul de la security. Nu vezi camera? A, nu-i security. O, oaie, de-aia mortoară. Nu e de-aia mortoară în pula mea. Da, cu aia am văzut firmă. A, nu e. A, ești prost, uite cât de mare e dita mai gaura în gard aici. Unde dracu? Ce mai față? A, ok. Unul pe aici o luăm în dreapta și sărim gardul. Dar cu aia, la... Cum intri la Macara? Uite pe acolo. Ok. Sper Bă, că masca asta. Stai că eu trebuie să-mi iau pantalonii. A, uite, au stopuri. Au stopuri, deci te urci puțin. Dacă e... Auzi- Bă, mașina se uită în pula mea. E și mascată, vine mașina, se uită. Ia uite cum... Shirtless mascat cu camera pe mine. Exact, pe aia. Și tu arăta, au stopuri, se uita ăla la noi ca un timp, adică pe... Holy shit. Nu, cum dai cum pun ăștia în... Stai, vin două mașini, pula. Ce plante frumos. A, Ce, mă? m-am înțepat. A, ok. Hai. Bă, cai, dar chiar pe asta. Bă, dar cred că totuși e securizat ceva. Că văd containerul ăla acolo și mi să nu fie cineva în el. Să ne uităm oare la containerul ăla sau? Uite-te tu și uite-te. Ok, e o cameră acolo, e o cameră care bate încolo. Nu Stai bat. că mă uit pe stâlpi. Ba, pula. Ce? A, pula. Ba, pula. Mascat nu ne vede, mascat nu-și dă seama. Dacă ai de acum sunt îmbrăcat. Dă-ți bluza jos. Trebuie să ne uităm la... Mască de toți banii. Aoleu. Ia dă-te tu de și antenă, dăm pass by și dăm quick peek. Nu e bine al vânsă. Ia stai. Nu e nimeni. Bun. Ok, coaie. E două, băi. Să mă apăr. Ok, coaie. Ce? Camera aia. S-a uitat fix, m-am uitat fix în ea. Ești prost. Ca pula. Ha, bă, cu aia, că chiar dacă ne prinde pe camere, nu vandalizăm nimic. Ha, bă, că n-are ce să ne facă. Dă-ți bluza jos dacă e. Da. Păi tu îți dai bluza jos când te maschezi așa? Sexy boy. Deșertul Sahara. Bă, ok, da, sunt camere și ce pula mea ne fac camerele alea, că... Mamă, dacă aveam flipperul,
Coaie, dacă aveam flipper era perfect. Le dădeam disable și gata. Da. Sau un Wi-Fi aici, mă, toate. Că ăștia nu sunt la Wi-Fi. Ha, bă, că n-are ce să ne facă. N-are. Dacă ai dat tot intrăm pe... Da, asta privată. Stai că să-mi bag părul aici, așa. Stai. Coaie, sărim. Deschizi dracu cu așa. E o sârmă mică. Atâta ți e asta. O sârmă mică și ăsta băgat greșit. Și ăsta. Scoți, ridici ăsta, scoți sârma și te bagi. Nici măcar, doar trage ăsta. Nu, că deschide un pic sârma. Ia. Așa. Ia. Așa. Bun, trage-o, trage-o. Ok. Ești prost. Ok, cu aia. Wanana, wa. Hai că de aici... Coborâm dincolo, așa. Bă, de urcat, dacă îi puteți, ne urcăm înapoi prin groapa aia. Ne urcăm și nu stăm mult, vere. Fac câteva poze și gata. Holy shit, ce e aici? Au, stai, vină mai aici. Vină pe aici, vină pe aici. Da, mă, pot. Nu sunt băieți, mă, sunt băieți. Coaie, cum? Oh, coaie. Cât pula mea mai bate sticla aia în pula mea? Coaie? Nu contează dacă te prăfuiești. Ha, bă, că praful nu-i problemă. Ok, praful e problema pentru mine. E cam problemă. Stai. Ai grijă la cablul că e pornit. E pornit curentul. Ok. Ești gata? Ok, hai. Îmi bate inima. Ok, nu-mi place că m-am blocat în ceva. Nu e aia de protecție ca să nu cazi. Hai, m-am dat cu capul. Ce pula mea facem cu aia? Suntem doi dilici, care? Bă, deci dacă trece poliția pe aici, nu te miști. Aici e scara aia. Era să-mi tragi un șut în cap. Camera aia, dacă e cu motion detector, cât de tare crezi că am belit pula? Greu, foarte. Dar nu cred că consumul e atâta. Eu mă arunc în pula mea de vârf. One jump challenge. De la One Chip Challenge la Folk Valley. Coaie, văd doi avioni pe aici. Văd doi avioni pe aici. Două avioane. Vine o motorită. Și de dat jos, cum ne mai dăm jos, bă? La fel. Greu.
mi-e frică încă. Și pe mine. Facem o pauză? Eu trebuie să mă urc. Nu, stai așa, stai așa. Eu stau așa. Vino aici jos. Coaie. Hai că e bine. Deja se vede mișto. E trapă închisă, băga mi-aș pula. Crezi că poți... Nu cred că poți să o deschizi totuși. Să mă urc în continuare? Urcă-te și vezi dacă poți să o deschizi. Coaie, nu cred că e închisă. Sper că E închisă? Oh, perfect. Dar la ce te așteptai? Stai că mă opresc un pic mai sus. Stai aici. Nu, stai că poți să stau pe scară, poți să stau pe scară. Să ne odihnim. Bine, bine. Oh. Bă, șmecher, coaie. Hai că s-a meritat. Chiar dacă ne prinde poliția. Uite podul Basarab. Cum nu-l vezi, coaie? Unde? Încolo. Nu văd nimic, băi, să dorm. La mea. Ești prost ca o pula. Ah. Ok, gata. N-am văzut. Următorul gas refinery e ăla de acolo. Da, da. Urcăm până sus? Da. Uite că până sus e. Coaie, nu te uita în jos. Hai că nu mai e mult. Hai. Toată forța se bagă. Că dacă cazi de aici pe spate, te spătură. Avem ghezanle, e ok. Mai degrabă dai cu capul de schelă. Coaie, cum sunt ținute astea în pământ? Uite cârligul de la Macara. Ah, stai și ale mele. Ah. Ah. Da. Și la coborâre cum pula mea facem? Cât e ora? Ia. 4:42, mai avem o oră. Aici. Ia stai. Mamă,
de cabluri cu aia. Grijă, grijă. Sunt electrocutezi. Mamă, Ce? eu stăteam pe protecția asta și am simțit cum s-a mișcat în jos, 1 milimetru. Bă, lăsăm hatch-urile deschise sau le închidem? Le lăsăm deschise. Coaia, zic că mai degrabă le închidem. De ce? Coaie, ne fut ăștia. Mamă, mi-am făcut curul de tot praf. S-a oprit mașina aici? Nu. Nu. Pe aici, așa se... ok. Oh. Tot chiar pe n-am Băga mi-aș pula, uite unde am ajuns. Uite unde am ajuns cu aia. Macaracus Maximus. Macaracus Maximus. Omule! O să... Coaie! Coaie! Omule! Nu! Nu! Coaie, vino la... Nu! Te pui pe platforma aia acum. Te pui pe platforma aia acum, nu vreau să vă comori aici. Nu mă, pe platforma asta, uite, acolo. Coaie, dacă mori aici... Ce explică mami? Am fost în Park Lake, mami! Ce Park Lake mișto. Da, băi. Macaracus Maximus. Bă, vino aici în spate, Aici în spate e șmecher. Dar ai grijă. Da, pe interior. Bagă-te pe interior. Nu-mi pierde o grijă. Chiar așa, uite și tu. Am mâna... Coaie, nu încerca scheme. Puneți ambele mâini în pula mea că te omor, o să mori aici. Fă poză, facem selfie împreună, mascați amândoi. Nu! Coaie. Să-mi ba pula. Macaracus Maximus. Aud poliția. Coaie, aud poliția. Coaie, dă-te pula mea, aud poliția. Coaie, eu cobor. Se apropie, nu. Fuck, no. Jos. Sau stai. Nu, se duce A. în dreapta, a plecat. Nu, e pe drumul ăla, da, că e drum principal. Vino aici, în pula mea, că dacă mori aici, scoaie. Stai. Da, s-a dus dreapta pe acolo, e bine. Foai de pula mea. Mamă, acolo ne ducem pe ultima asta? Nu. Coaie, pe bune. Vino aici totuși, că aici e fain. Why so serious? Why so serious? Genunchiul să-mi bat pula ta, ce să apasă. Wasamana, ta fei. Sos un pana? Da, coi. După zice că te îndemn eu la prostii. Unavailable. Poate se cacă. Uite și tu ce-am făcut, coi. Aia e, ne spălăm, coaie. For the love of the game. Ia, vină pe aici. For the love of the game. Ai grijă la cablu?
fucking shit. Selfie? Selfie cu aia. Stai așa. Facem video, îi trimit pe grupul de școală. Nu pe grupul... De ce nu? Sau pe CVV6. Da. Și că ce faceți, fraieră, de aici vă casele la toți. Stăm aici cu VTG. Bună ziua. Da, aici vă văd casele la toți, bă băiatule. Macaracus Maximus, am făcut aici schemă. Holy schnitzel, bă băiatule. Era mai jos dacă ne duceam. Da, aia era mai jos, dar aia e mai înaltă. Aia e mai înaltă, sincer. Nu ne ducem în pula mea și acolo. Nu acum, nu azi. Sau? Na. Stai așa că vreau să filmez ceva pentru TikTok, stai așa. Noi am apăsat pe ceva. Nu cred. Se audea. Se auzea asta. Pula știe. Bă, hai jos, că deja gata. Coa, e alarma. Oh, e alarma aici. Da. Închide toate hatch-urile în urma ta. Stai tu primul sau eu primul? Eu primul, stai. Bine. Atunci închid eu toate hatch-urile. Mamă, ce rău e aici. Nu te uita în jos, ok? Doar nu te uita în jos. Nu mi-e frică de înălțimi. Nu știu de ce pula mea îmi transpira mâinile altă dată. Ai zis? Mă gândesc. Ai zis că ți-e frică de înălțimi. Da, știu, băi, dar nu mai simt nimic. Gen, nu simt frică de înălțimi. Ai dat overcam. Ce? Ai dat overcam la frica de înălțimi, jur-te. Da, băi. GoPro filmează? Filmează. Bine-s Maximus. Ei, mă lăsam cu o mână. Cu o mână, mă. Coaie, nu fi prost. Mă țineam cu o mână. Picioarele n-ai. Eu cum pula mea cobor de aici, stai așa? Că urcatul e ușor, dar cobor tu mai greu. Trebuie să te ții. A, e o scăriță mică aici. Da. Gata. Așa. La coborât e ușor. Dar cu capul ea... Tu ai deschis hatch-ul ăsta? Ai deschis toate hatch-urile, gen de aici? Nu, am deschis ăla de mai jos. Doar ăla? Da. A, ok, deci doar ăla îl închid. Da. Eu nu- Ruginite sculile. Mă doare cuițul stângă. Ăsta, da, armul, coaie. Date idea, mergem pe Macara? În loc de sală merg la Macara. Arndei și Lechi. Coaie, tremur ca pula. Știu. Coaie, dar să nu te mai duci pe vârful ăla, coaie. Omule, puteai să mori în pula mea. Eu mă las la hatch-ul ăsta că... Lasă jos. Mă las și eu aici. Da. Popas. Oh. Ia, oare se clatină? Bă, da, se clatină. Holy fucking shit, nu mai fă așa. Nu mai fă așa! Nu mai fac, m-am oprit de mult. I-am făcut odată, așa. Coaie, încă se clatină, pula mea. Poate că dai Macaraua, că nu-i cu aia. Da, fix. Hai jos mai repede că mor aici. Ok, Să-mi zici care e de ăla închis. Sau și ceva în bapula, le las deschise pe toate și plec.
Bă, dar e fain locul. Coaie, nu mai. Nu acolo. Eu pun tot asta pe YouTube. Hai că de coborâm mai repede decât înainte. Dar cu aia când am auzit mașina de poliție m-am căcat pe mine. Ăla să-l închizi. Ăsta? Da. Bun. Stai așa că îmi stau bine. Zi acum. Zi acum. Nu mai fac pauze, că dacă mai fac o pauză ne ia prea mult să coborâm. Bine, hai. Dacă vrei tot o pauză, ceva. Nu cu ai, fac pauză jos, stăm în Taylor un pic. Bem un Monster și gata. Da, și pe mine că spișaturi din alea pe... E cime pe scară. O pauză acum. Nu, dar am ceva în gură. Așa, gata. Mergem, mergem. Coaie, și la mine sunt roșii tot. Eu am câteva găuri în mâini și... Mamă, cred că îmi fac bășii chiar tale. Tot timpul la mea cu bășile tale, măcar se merită. Mergem în Taylor și ne spălăm pe mâini la fântâna aia. Da. Hai bă că s-a meritat, n-ai cum să zici. Zi-mi că nu era o singură scară până sus, că după aia ne futea. Da. Mamă, și ce cred că am pe pantaloni. Las că nu contează. Ne cercetăm unul pe altul și ne curățăm după aia. A, nu așa, coaie. Mai sârma aia ca să închizi poarta. Mai era jos acolo. Ok. Mamă, ce cald e aici. Mamă, ce cald e aici. Mamă, ce cald e aici, să-mi bat pula. Ia uite-te cu aia. Vai de pula mea. Hai să plecăm. Și nu știu unde e ciobul ăla, că era un ciob aici. E, ai trecut de el, ai trecut de el. Ok. Vezi că intră un ciob aici sus. Vai de... Coai, cât am săpat. Acum am și pământ și bășit și noroi cu mine. Coai, ce cald e.
E cald rău la sol, acolo sus era mai bine. Da. Unde-i sârma? Mă ceva. Unde pula mai sârma? A, uite aici, suntem proști. Uite, e aici. Ah, ok. Ia, dă încă. Așa. Și în jos și în doi. Gata. Ok, stai. Oh, da. Așa, mamă, ești roșu tot. Cred că te-ai ars un pic. Da. Cred că și eu m-am ars un pic. Hai, bă. Pe stomac nu m-am ars cu aia. Normal, cu aia, că te-ai dat cu 5 litri de parfum și după aia te miri de ce nu te-ai ars. Da, adevărat. Mi-am ars bronz ieri seară cu parfumul ăla. Cu aia, pun toată filmarea de pe GoPro, o pun pe YouTube. Da, ai grijă. Eu nu știu care sunt conturile la părinții mei pe YouTube, deci... Eu nu știu cum să le dau exclude să nu vadă. Da, nici eu. Poate îți faci alt cont de YouTube, totul ca Lino, și îl ștergi pe ăsta sau Nu. stai pe la follow. Da. Hai că de aici e ok. Sau îl bag pe TikTok și îi dau blog la amândoi. Da, pe TikTok nu au părinții mei pentru și nici mătuși mea sau împlinit. Stai să-mi bag și eu asta în eu stai. Pe aia am ceva gen... Puțin praf. Ah! E, nu contează, nu contează. Lasă, te speli că ne ajungem în Taylor, haide. La hai în Taylor prima dată. Da. Ce ziceți, bă, v-a plăcut? Mai facem de asta dacă dați follow. Coai, ce bot sunt să-mi bat pula. Fai, da. L-ai oprit? Nu, nu e. Ah. Vă pup.